În urma activităților desfășurate la data de 1 octombrie 2023 au fost puse în executare 7 mandate de percheziție domiciliară în județul Arad într-un dosar privind săvârșirea infracțiunilor de constituire a unui grup infracțional organizat și contrabandă calificată. Din cercetări a reieșit că, începând cu anul 2021, în județele Timiș, Arad, Bihor și Hunedoara, precum și în municipiul București, mai multe persoane s-ar fi constituit într-un grup infracțional organizat, specializat în introducerea fără drept în țară de deșeuri provenite din spațiul intracomunitar, în scopul obținerii de beneficii financiare substanțiale. Audierile se vor desfășura la sediul Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Serviciul Teritorial Timișoara. Activitățile sunt realizate cu sprijinul specialiștilor din cadrul ANAF și comisarilor Gărzii Naționale de Mediu. Acțiunea beneficiază de sprijinul jandarmilor din cadrul Grupării de Jandarmi Mobile Timișoara. Suportul de specialitate a fost asigurat de către Direcția Operațiuni Speciale din Poliția Română și Biroul Tehnic și de Criminalistică din cadrul DICOT. Persoanele cercetate beneficiază de drepturile și garanțiile procesuale prevăzute în codul de procedură penală, precum și de prezumția de nevinovăție.